acceptat invitația mea, domnule Marian Munteanu. Cu mare plăcere. Bună seara. Mă bucur să vă revăd și să ne reîntâlnim cu privitorii dumneavoastră. Vă mulțumesc mult. Oamenii vă așteaptă pentru a le spune ce s-a întâmplat atunci. Pentru că tinerii spun așa: ce au avut oamenii ăia? Ce au avut de au putut să vină valuri? Știți că pentru dumneavoastră românii au făcut cea mai mare demonstrație din istoria acestei țări? Doar în 22 decembrie au fost mai mulți pe stradă. În rest, niciodată. Nici măcar când am ajuns în sfertul la campionatul mondial, să știți, la Cupa Mondială. Deci românii au fost cea mai mare demonstrație din istoria acestei țări. A fost marșul cămășilor albe, moment în care aproape 1,5 milion de oameni au fost pe străzile Bucureștiului. De ce? Sigur că pentru mine acel moment, vă dați seama, a fost o onoare foarte mare, dar și o obligație, pentru că, vedeți dumneavoastră, oamenii când au reacționat în felul acela, n-au reacționat numai pentru cei câțiva care erau mai mulți oameni arestați, eram și eu și alții. Oamenii au reacționat preventiv, într-un fel. Pentru că o categorie puternică a populației României a înțeles foarte bine încă de atunci care erau riscurile care ne așteptau. Adică instaurarea unui stat prost organizat, prost condus, era oricum o nenorocire care deja se întâmplase prin alegerile din 20 mai, prin așa numitele alegeri. Dar dacă acel stat ar fi inaugurat o epocă de represiune polițienească, lucrurile ar fi devenit cu adevărat catastrofale. Și totuși libertatea este, până la urmă, bunul nostru cel mai de preț și cred că oamenii au reacționat în primul rând pentru libertate, pentru ideea, pentru principiul acesta al libertății și al drepturilor noastre, ale tuturor, de a ne manifesta, de a ne spune punctul de vedere și măcar de a reuși, atât cât se poate omenește, să preîntâmpinăm anumite catastrofe la care și-au adus concursul cu sârg, din păcate, mulți dintre politicienii noștri. Eu așa îmi explic acea manifestare și, de altfel, întreg curentul acela de opinie a fost, sunt convins de acest lucru, expresia unui sentiment de responsabilitate a cetățenilor acestei țări pentru soarta lor și pentru viitorul copiilor lor. Pentru viitorul acelor copii de astăzi, care acum au devenit băieți și fete în toată firea, așa măricei, și care poate că află de la părinții lor, de la cei mai în vârstă, că totuși a fost nevoie de o luptă pentru ca să se salveze ce se putea salva. Presiunea aceasta a străzii, intervențiile de tipul acesta ale societății civile, așa cum o denumim noi cu un termen pe care poate va trebui să-l clarificăm, că el, din păcate, circulă așa, fără a fi foarte bine înțeles sau explicat. Deci această intervenție a societății civile poate rezolva doar parțial anumite lucruri. Într-o democrație, într-un sistem democratic, cele mai multe din măsurile care trebuie luate cad în sarcina clasei politice și a instituțiilor abilitate în acest sens. Însă, în situația în care aceste instituții nu-și fac datoria sau oamenii care le mobilează nu își respectă angajamentele și promisiunile, este obligația cetățenilor să-și apere drepturile lor. Asta au făcut atunci Românii și sunt convins că ar fi făcut într-un număr mult mai mare. Cred că au fost oricum câteva milioane de oameni care au fost direct sau indirect atașați acelui fenomen. O categorie foarte mare de oameni, din păcate, a căzut pradă dezinformărilor, calomniilor, propagandei și așa mai departe. Deci, cumva, oamenii nu au vreo vinovăție că nu au înțeles exact ce se întâmplă. Nu poți învinovăți pe cineva că e tras pe sfoară, decât eventual pentru că e naiv.
Dar erau milioane de oameni care efectiv nu au avut cum afla atât de repede ce se punea la cale în București, cum lucra administrația și așa mai departe. Eu nu vreau să fac altceva decât să clarific aceste lucruri, pentru că de multe ori multă lume cumva pune în sarcina oamenilor o soi de vinovăție. Dom'le, din cauza voastră că l-ați votat pe cutare. Nu. A fost o dramă istorico-politică până la urmă pe care noi am traversat-o. Și cerându-mi scuze, nu vreau să revin tot mereu la începuturile vechi, noi am mai discutat odată lucrul acesta, dar noi nu trebuie să uităm că România este o țară care a pierdut războiul. În al doilea război mondial, noi am fost țară învinsă. Așa am fost tratați. Ca o țară învinsă. Și una din cele mai grave consecințe ale acestei înfrângeri a fost, pe de o parte, numărul enorm de sacrificii umane din război și apoi lichidarea quasi totală a elitelor României. Sigur că aceste elite românești s-au putut reface parțial, cu greutăți, în acei 50 de ani aproape de dictatură. Dar în momentul 89 găsea un popor românesc vlăguit de suferințele îndurate și de privațiunile prin care trecuseră, dar, din păcate, și aici trebuie să recunoaștem acest lucru, cu o elită de o slabă calitate. Pentru că o societate civilă se bazează, sigur, în mare măsură pe capacitatea de reacție a cetățenilor obișnuiți, dar și pe intervenția sistematică, rațională, inteligentă a unor lideri. Și când spun lideri, mă refer la sute și mii de lideri care sunt peste tot. În acel moment, acești lideri ai societății civile, din păcate, nu au intervenit decât într-o foarte mică măsură, într-un număr mic, iar cei mai mulți dintre ei s-au asociat foarte repede cu noile interese politice care s-au configurat, cu repeziciune. Fiind foarte mulțumiți să participe, sigur, clevetind așa de pe margine, să participe la bugete, la poziții, la avantajele pe care noul sistem le oferea cu generozitate, bineînțeles, pentru că principalii actori politici se ocupau cu împărțirea, distrugerea, vânzarea marilor proprietăți și marilor bunuri industriale ale României, dar aveau grijă să dea și mici feude celor, mă rog, chemați să îi sprijine vocal sau măcar să îi atace într-un mod, ca să spun așa, liniștit, relaxat, într-un mod nepericulos. Dumneavoastră ați primit oferte atunci și după? Bineînțeles că am primit oferte. Problema însă a fost următoarea. La ora aceea eu eram student. Câți ani aveați în 1990? Eu aveam 27 de ani, eram un pic mai mare pentru că eu am lucrat înainte de facultate 4 ani, ca muncitor. Deci eram un pic mai vârstă decât colegii mei. Normal, student în anul 3 trebuia să aibă 22-23 de ani. Se făcea și stagiu militar înainte. Generația aceasta tânără s-a organizat. Și asta este explicația acelor, ca să spun așa, intervenții masive. În spatele lor a existat o muncă de organizare serioasă, cu multă abnegație, sigur, și cu erori, că totuși era organizație de tineret. O generație care s-a angajat într-o luptă care a durat 1 an de zile. Ea a început în decembrie 1989 și s-a încheiat, practic, în evaluarea mea, cu greva națională studențească din decembrie 90, în care învățământul universitar din România a fost paralizat complet. Guvernul nu avea niciun fel de structură de organizare în nicio universitate importantă din România. Liga Studenților, practic, ocupase tot teritoriul universitar. A fost o grevă generală și un semnal foarte puternic dat întregii societăți că este momentul să scăpăm de această forță politică care numai ce se instaurase. Sindicatele nou constituite nu s-au asociat acestui demers. Sigur, un anumit număr de intelectuali sau intelectualii mai cunoscuți, mai vizibili, s-au coagulat în 2 mari structuri civice care au făcut epocă la vremea aceea, acum nu mai știe nimeni de ele pentru că au dispărut foarte repede.
Una era Vatra Românească și alta era Alianța Civică. Și întotdeauna când pomenesc în discuții cu prieteni din vremea aceea, le spun, domnule, aveam de a face cu Vatra Civică. Au fost două mari coagulări ale societății civile, care au avut susținere de milioane de oameni, rețineți, fără exagerare, milioane de oameni în țară. Sigur, din spate, ghidate de politicieni și de grupuri politice care aveau tot interesul ca aceste inițiative ale societății civile să se prăbușească. Și ele s-au prăbușit într-un mod foarte simplu. S-au format două partidulețe. Că fiecare grupare, până la urmă, a născut câte un mic partid. Vatra Românească a născut PUNR-ul și Alianța Civică, Partidul Alianței Civice. Ceea ce poate n-ar fi fost un lucru rău în sine. Problema este însă alta. Că aceste elite, mă refer la oamenii aflați în maturitate, aflați în poziții de respectabilitate și de vizibilitate publică, în loc să contribuie la dezvoltarea unei societăți civile sănătoase, adică să se ocupe de aceste zone care nu neapărat sunt implicate direct în beneficiile politicii și ale pozițiilor, au preferat să se ancoreze, chiar și sub forma unor mici anexe, aceste hidre politice care se numea în acel moment Frontul Salvării Naționale, din care de altfel s-au și născut cele două partide care domină astăzi scena politică. Pentru că PSD-ul este evident, este aripa coagulată în jurul personalității domnului Ion Iliescu, iar Partidul Național Liberal de astăzi este într-o proporție însemnată, format din Partidul Democrat, desprins de asemenea din Frontul Salvării Naționale, și Alianța pentru România, dacă vă amintiți, creată după câțiva ani de zile, care se desprinsese tot din aceea zonă, la care s-a adăugat, sigur, un grup de liberali care chiar au fost liberali de la bun început. Dar ponderile politice în ziua de astăzi nu sunt altceva decât cele două aripi majore ale acelei mega structuri, Frontul Salvării Naționale. Adică liberalii sunt tot vreo 20% și 80% sunt din totalul politicienilor. Păi de asta au și problemele astea, săraci. Dar asta e altă discuție. Asta e o discuție despre partide și noi ne-am propus să discutăm în primul rând despre societatea civilă. Avem să vorbim și de partide în seara asta. Cu mare drag. Partidele... Nu, dar e interesant ce a spus. Deci, practic, din clasa actuală politică, sigur, 20%, exact ca atunci, în 90, deci practic n-am evoluat. Nimic. Doar că a fost anulat complet PNC-ul. Care era mai fundamentalist, era mai radical. Menținut de o grupare de foști deținuți politici, generația mai vârstnică, care a cedat foarte greu. Deci era și mai periculos pentru... Nu era periculos, dar nu s-a lăsat penetrată chiar în halul ăsta. Deci PNL-ul s-a lăsat... Totuși. Un pic. Ați promis că în seara asta facem fără nicio... Le spuneți lucrurilor pe nume. PNL-ul a avut o istorie complicată și cred că în orice discuție cu un lider liberal o să vă poată lămuri foarte bine. Știți că au fost mai multe partide. Să-i văd pe ei autentici? Nu mai sunt foarte mulți. Mă duc la domnul Chintus eventual să mai vorbesc. Sigur, domnul Chintus este liberal. Sau la domnul Antonescu, care e mai greu să găsesc câțiva... Ludovic Orban. Dar PNL-ul a avut un alt transfer. Restinerii care au trăit partea de atunci. Dar amintiți-vă, exista un PSD-ul... liberali tineri, foarte tineri. Corect. Era un PSD al domnului Cunescu, un partid mic, pentru că la noi social-democrația nu avusese în perioada de dinainte de război vreo tradiție. Era un grup așa, mai mult, să spunem așa, de amici, care formau așa un fel de club, un partid puțin semnificativ în jocul de forțe din perioada interbelică, dar care a fost cooptat de PSD, care i-a luat brandul. Că de-aia PSD-ul se cheamă PSD și nu se cheamă Partidul Democrației Sociale sau Frontul Democrat al Salvării Naționale. Ei aveau nevoie de o etichetă. Așa cum știți ăștia care fac costume pe undeva prin China sau prin alte părți, tipăresc niște etichete de alea cu case de modă celebre și spună și îți vând costumul. Dar el de fapt săracul e un costum amărât care se și deșiră după 2 săptămâni. Dar o vreme arată bine. Cât 2 tururi electorale. Adică scrii PSD... Păi acum se cam deșiră. Da, se vor deșira amândouă. Dar asta e altă discuție. Deci se vor deșira și unul și altul. Sunt convins de asta. Dacă nu intervin.
dacă liderii lor nu intervin acum și nu trec la niște măsuri, ce puțin asta e percepția mea ca alegător, eu vă spun, fără vreo implicare, nici măcar fără vreun interes special. Pe mine m-ar bucura să fie două partide serioase, instituționalizate, care să ofere soluții, să fie un generator de soluții, să fie un bazin care să adune energii, să promoveze oameni de valoare, să-i vedem pe acești oameni de valoare mobilând instituții și participând la decizii inteligente, să elaboreze legi eficiente. Asta trebuie să facă partidele. Nu să facă ciondăneală și pensii și hai să ne jucăm de-a bila, că o ascund, mă dau pe după scaun. Că asta fac, din păcate. Adică nu-și asumă calitatea de partid. Partidul e un lucru foarte serios. În orice democrație consolidată, acolo nu e așa un simplu club, ne adunăm, ne dăm cu părerea și când prindem un moment electoral mai păcălim niște fraieri, luăm niște voturi și ne mai luăm câteva salarii. Asta implică o responsabilitate. Bătrânul Tuțea spunea, obișnuia să spună chestiunea asta, că partidele trebuie să fie cai la carul de aur al istoriei românilor. Dar dacă acești cai ajung gloabe, poporul român trebuie să-i trimită la abator. Cred că a venit momentul. Poporul român va decide dacă a venit momentul 30 de secunde. 30 de secunde un solo spot și apoi ne întoarcem la gloabe și la carul istoriei. Povestea noastră merge mai departe pentru că se inspiră din povestea ta. Prima bere cu tatăl tău, faptul că știi să ții aproape și la bine și la greu, felul în care împarți orice bucurie cu cei dragi, toate acestea ne inspiră să ducem povestea mai departe. Deci, domnilor, la abatoare, ați auzit? La abatoare. Of, Doamne. Domnule Marian Munteanu, dumneavoastră cum, în 90, cum ați devenit liderul pieței universității? În decembrie 1989, când au început să facă guvernele prin debaralele Comitetului Central, împreună cu mai mulți colegi, ne-am dus, cum s-ar spune, la locul nostru de muncă, adică la universitate. Ce putem face și noi să fim utili acestui moment extraordinar de eliberare a țării acesteia? Păi, hai să construim o organizație studențească. Ceea ce a fost senzațional este că, deși am avut un grup, cumva, noi eram pregătiți, ca să spunem așa, pentru asta, pentru că aveam o anumită tradiție a vieții științifice și culturale în mediul universitar, în vremea aceea. Deci existau niște legături între noi. Participam la concursuri studențești, la conferințe, existau relații între studenți, totuși, nu eram atât de mulți ca acum, era un număr mai mic. Și foarte rapid am încropit un statut și am descoperit că peste tot unde mergeam, și mai mulți dintre colegii mei circulau și încercau să înceapă dialoguri cu colegii lor din alte universități sau din alte facultăți, peste tot se întâmpla cam același lucru. Toată lumea încerca să se organizeze. Și atunci s-a petrecut un lucru absolut excepțional. Eu am propus atunci în proiectul ăla de statut, ca să simplificăm lucrurile și să nu fie discuții. Această organizație studențească nu poate avea reprezentanți decât dacă sunt aleși în anii lor de studiu. Deci, ca să ajungi reprezentant al Ligii Studenților, să aibă recunoașterea propriei pe facultate, pe universitate, primul pas e să te aleagă colegii de an. Pentru că cu ei ai trăit. Ai fost la cămin cu ei, la cantină cu ei, la cursuri cu ei, la seminar cu ei. Pe dobitoci ăștia nu cred că i-ar vota, nu i-ar alege nici măcar colegii de scară sau de stradă. Vedeți, aceasta noi am practicat cumva, fără să fim foarte pregătiți politologic, ceea ce se cheamă un tip de democrație participativă, directă. Am făcut alegeri în toți anii, reprezentanții s-au adunat și au format consilii și acești reprezentanți și-au ales alți reprezentanți la nivelul superior. Dar atenție, nu era nimeni dintre noi care să vină cumva, de exemplu, că dădeam eu un telefon, spuneam, Gigi, ia vină tu încoa că vreau să te fac președinte la nu știu ce fac. Nu se putea asta. Eu dacă colegii din anul meu nu m-ar fi ales reprezentant, eu nu puteam să ajung reprezentantul Ligii Studenților. Nu aveam nicio șansă.
Ne-am dus și am pus mâna pe tipografia universității, că avea o tipografie, am vorbit cu băieții de acolo, foarte cooperanți, am tipărit rapid afișe, am tipărit statutele și le-am trimis prin țară. Și noi cam în 2 săptămâni aveam deja, practic, vreo 7-8 universități din țară în Liga Studenților. Deci ceea ce nu însemna puțin lucru, pentru că noi nu făceam nimic singuri, ne consultam. Orice decizie se lua cu consultarea colegilor. Și pe de altă parte a mai fost un fenomen. Dom'le, aproape toată lumea gândea în direcția asta. Dumneavoastră să nu vă imaginați că eu m-am dus acolo și am început să țin un stoi de învățământ politic, să răspund, dom'le, noi avem nevoie acum să mergem spre Europa, noi avem nevoie... Nu! Toată lumea vrea asta. Era un curent de gândire. Firesc. Toată lumea a fost oripilată și scandalizată când a văzut apariția comuniștilor ăla care formau conducerea statului. Frontul Salvării Naționale n-a reușit să aibă nicio organizație studențească semnificativă în România. Cu toate bugetele lor, cu toți banii pe care i-au împărțit în toate părțile, cu toate ofertele pe care le-au făcut, studențimea română a fost într-o proporție covârșitoare în direcția pro-democratică. Și colegii aceștia ai mei, zeci de mii de tineri din vremea aceea, să știți că au muncit foarte mult. Să sprijine societatea română. Că noi am făcut-o fără vorbe mari, din patriotism. Pentru că nu era rușine, nu să spuneți cum că să ne fie rușine? Noi defilam cu tabloul lui Eminescu, cu Avram Iancu, cu drapelul național, cu România Mare, cu harta României Mari, cu toate valorile în care noi credem, cu apelul la părinții fondatori ai patriei. În același timp aveam un discurs european, făceam apel la experiența statelor occidentale. Era un obiectiv al nostru, ne doream să ajungem și noi ca țară, ca stat, la un nivel de organizare și la un mod de viață democratică, bazat pe aceste valori. Dar nu renunțați la tradiții și nu renunțați nici la naționalismul pozitiv. Păi nici nu se putea pune problema, pentru că dacă renunți la identitatea ta și la tradițiile tale dispari. Nu mai ești tu. Nu se știe ce devii. Asta e o opțiune foarte periculoasă. Sigur că, până la urmă, suntem liberi să optăm. Avea Nichita Stănescu o vorbă absolut minunată. Spunea așa, zice, a fi român e o problemă de opțiune. Și asta trebuie coroborată cu o vorbă a lui Țuțea, care spunea, zice, domnule, zice, eu nu am vrut să fiu român. Am avut noroc. Par contradictorii, dar să știți că sunt înrudite. Românitatea, așa ca și germanitatea, ca și calitatea etnică a oricărui popor, nu înseamnă altceva decât să admiți și să realizezi că tu nu ai apărut din neant. Noi n-am fost făcuți într-un borcan de către niște biochimici geniali. Omul, ca ființă, din punct de vedere antropologic, omul este un construct cultural. Puiul de om, și acest lucru s-a dovedit, probabil că vă amintiți cazurile celebre în istoria antropologiei, copiii pierduți prin pădure care au devenit copiii lup. Că ei au fost pierduți când erau foarte mici, au fost adoptați de familii de lupi, au fost găsiți la vârstă de 13-14 ani și erau fiare. Schelălăiau, mușcau și zgâriau. Pentru că asta îi învățaseră familia lor nouă. Neamul lor, națiunea lor nouă de lupi, îi învățase să zgârie, să schelălăie și să muște. Ăsta este omul. Omul este produsul unui context, a unui mediu, a unui set de valori, a unor tradiții. Nu suntem nici măcar produsul doar al părinților noștri, ci al bunicilor, al străbunicilor, al străbunicilor. Sunt niște acumulări de energii. Păi dacă nu realizăm asta, înseamnă că umblăm ca năucii. Nu știm ce suntem. Sigur că poți opta la un moment dat să spui, domnule, uite, în tradiția mea culturală există, hai să spunem așa, un element pe care aș dori să-l schimb. Dar acest lucru trebuie făcut cu inteligență, cu prudență și, atenție, fără violență, fără agresiune. Au vrut unii să facă oameni noi. Adică au trasat niște reguli și au spus cum trebuie să fie omul. Să aibă ochi albaștri și să fie blond, sau să fie brunet și să facă nu știu ce, sau să fie comunist, sau să fie nu știu ce altceva. Și ce au creat? Monstruozități. Nu poți construi o societate dacă nu pleci de la realitățile ei. De la modul de viață, cultura, gândirea și tradiția acelei comunități. Cineva în acești 25 de ani
a dorit să renunțăm la tradiții, să renunțăm la identitate, să renunțăm la Toți istorie. politicienii n-au dorit de fapt nimic. Și nedorind nimic, au lăsat loc tuturor nebuniilor. Din păcate au fost și categorii din astea, să spunem așa, de intelectuali, care, sesizând că există un curent de gândire așa universalist, internaționalist, aducător și de bugete, că dădea bine dacă spuneai că trebuie să fii în felul ăla, erai luat la... Dom'le, iată, un om serios care dorește globalizarea, și au abdicat de la funcția lor de apărători și de protectori al acestui spațiu cultural. La asta mă refeream când spuneam la început că societatea civilă, din păcate, a fost văduvită de implicarea constructivă a unor oameni dintre care, să știți că mulți dintre ei sunt oameni absolut rezonabili. Oameni cu pregătiri profesionale. Dar din acest punct de vedere, al capacității de înțelegere al traseului pe care trebuie să urmeze o comunitate, au fost absolut deficitari. Și au rămas așa, ca dovadă ce s-a întâmplat în mediul nostru cultural de 25 de ani. Nu vedeți toți purcelușii ăia cu care ne hlizim peste tot, ne-a făcut de râsul planetei. Și tot ceea ce este tradițional este considerat așa, o prostie, o chestie învechită. Cum să fie, domnule, chestie învechită? Asta sunt valori enorme. E ca și cum grecii și-ar arunca la gunoi Odiseea și Iliada, că sunt învechite. Nu mai spun Dante, păi Dante e de acum 700 de ani, afară cu Dante. Sunt lucruri valoroase. Vrei să ajuți comunitatea respectivă, pune mâna și gândește un sistem prin care valorile respective să urmeze traseul lor firesc până la urmă natural și sigur dacă ești capabil să atragi comunitatea în direcția ta, foarte frumos, dar nu să o constrângi. Nu prin metode represive, că pot fi și din punct de vedere cultural metode represive. Cum ar fi programe școlare batjocorite, în care copiii sunt învățați tâmpenii. Sau sunt bombardați de sute și sute de nebunii, care nu mai lasă loc copilașilor să-și dezvolte mintea în mod sănătos. Asta este o violență culturală. Este o cămătărie culturală. Că pui și vehiculezi și sprijini produse de proastă calitate, numai pentru că câștigi tu niște bănuți. Lasă lumea să citească, în primul rând, să le fie recomandate cărțile fundamentale. Sigur că ne aduc drepturi de autor. Asta e. Ghinion. Dar pe alea trebuie să le citească. Reperul cultural al acestei comunități omenești este Eminescu. Ieri a fost ziua în care comemorăm și în același timp până aniversăm, pentru că el acum este în nemurire. Pe această direcție trebuie să mergem să construim, nu să-l atacăm și să năucim de cap tinerii care nu mai înțeleg nimic, pentru că, pe de altă parte, vin oameni serioși care au o vestimentație adecvată, au și așa o privire solemnă, au un dosar cu vreo 40 de hârtii la CV. Sigur că dacă iei cărțile la analiză, e jale și amar, că nicio contribuție, ca să spun așa, de neînlocuit. Ăia care au contribuții de neînlocuit, de regulă nu sunt băgați în seamă sau își au câmpii se duc prin străinătate, unde bineînțeles că sunt folosiți, că ăia chiar caută valori. Nu caută vocaliști și guriști, care să vorbească pe la televizor, să dea sfaturi nației. Ei săraci fiind atât de prost alfabetizați, încât ei nu înțeleg ce înseamnă poporul ăsta. Pentru că nu și-au făcut timp să studieze. Dar dacă acum... De-aia unul ca Iliade, de exemplu, a făcut carieră acolo. Mulțumim lui Dumnezeu că n-a rămas în România, că, bine, comuniștii îl omorau. Dar dacă Iliade apărea prin 93-94 pe aici, prin peisajul nostru, pe era băgat. Domnule, ăsta este un individ tradiționalist, obscur, cu care nu putem sta de vorbă. Aia nu vorbiți. Asta este problema intervenției, din păcate, a politicului. Pentru că politicienii au o enormă responsabilitate. Vă spun ce s-a întâmplat. S-a întâmplat un lucru simplu. Politicienii ăștia, când și-au făcut ei partidele lor și au împărțit aripile alea, așa, ei aveau nevoie de niște trompete. Credibile, atenție. Care să spună ce trebuie să audă lumea. Și mai ales să vină cu credibilitate. Să nu se înțeleagă că acuz intelectualitatea. Nu, nici pe eu vorbesc de foarte puțini oameni aici. Zic că cei mai mulți intelectuali au fost oameni serioși și au văzut de treabă. Pentru că, totuși,
mulți dintre dânsii, și ceva specific intelectual, nu neapărat dispus să intervină foarte rapid, să apuce, că nu prea face o politică militantă. De regulă, intelectualitatea, toate timpurile, sau anumite categorii mai semnificative ale intelectualității, sunt atrase, sunt solicitate, sunt invitate de politicienii cu viziune, care au nevoie de oameni serioși și bine pregătiți, nu de trompete. Sunt bune și trompetele, că e nevoie, mai pui unul, dă un interviu. Ai nevoie de construcție. Construcția se face din două elemente. Din putere și din inteligență. După pauza publicitară vreau să explicați asta, dar ultimul minut înainte de a intra în pauza publicitară, ce ar fi spus astăzi Petre Țuțea dacă trăia în România? Vai de capul nostru. Asta. Eu nu pot să-mi permit și nu am să-mi permit niciodată. N-am autoritatea lui Petre Țuțea, n-am vârsta lui Petre Țuțea. Ne-ar fi certat rău, de ne mergeau fulgi. Ne certau? Ne certa rău de tot și cred că ar fi avut dreptate să ne certe, pentru că dincolo de aceste nefericiri pe care le-am trăit, avem și noi partea noastră de responsabilitate. Vorbim despre toate acestea după o scurtă pauză publicitară. Tată, ați spus, în cazul în care... Acesta este rolul unui părinte, să te certe când nu faci chiar tot ceea ce De ce? Pentru că nu am făcut tot ce se putea? Spuneați că nici Că noi nu ne-am făcut. străduit destul. Adică noi toți. Eu, în primul rând, și poate și alții, nu ne-am străduit destul. Pentru că, din păcate, între ghilimele, pentru orice construcție e nevoie de muncă. Nu se face nimic așa, bătând din pane, nu. Adică trebuie să ne debarasăm un pic de tipul ăsta de așteptare. O să vină cineva și o să ne rezolve nouă problemele. Nu ni le rezolvă. Nu. Pentru că nimeni nu are un interes mai mare decât noi înșine. Noi trebuie să înțelegem, să ne asumăm una din calitățile noastre fundamentale, acelea de proprietari ai acestei țări. Noi suntem proprietari aici. Dacă renunțăm la această calitate, atunci să nu ne mirăm, ne transformăm în chiriași și ne cerem scuze că existăm. Ca nu cumva să-l deranjăm pe domnul care încasează chiria. De asta apelul meu a fost întotdeauna, și în special la cei care au poziții vizibile și la liderii, fie că sunt de opinie, fie că sunt politici, dom'le, să înceteze să-și mai ceară scuze că sunt români. Și să se asume această calitate. Iar ceilalți care sunt, așa ca și mine, din această masă a condușilor, și noi la rândul nostru să ne asumăm responsabilitățile ce ne revin. Pentru că ne revin niște responsabilități. Spun aceasta încurajat fiind de semne foarte pozitive. Și sunt două mari semne pozitive începând cu acest an. Unul este legat de o inițiativă anunțată la nivel înalt. Mă refer la ceea ce a propus și a promis președintele nou ales, care a spus un lucru cu care nu numai că sunt de acord, dar l-am susținut și eu de foarte multă vreme, că reconstrucția statului român nu poate să înceapă decât cu instituția prezidențială. Iar al doilea semn este că văd, din generația tânără și nu numai, văd din ce în ce mai mulți oameni că fac eforturi de coagulare. Problema este și unul și ceilalți au foarte mult de muncă. Pentru că ușor nu o să fie. Ce s-a distrus în țara asta în 25 de ani, nu se repară chiar așa peste noapte. Trebuie muncă, tenacitate, răbdare, responsabilitate și mai ales un lucru foarte important. Nu? Trebuie, iubind poporul acesta, să nu te iubești pe tine însuți. Nu poți să faci ceva fără dragoste. Nu se poate construi. Sigur că împotriva acestui sentiment s-a lucrat mult. Iar sfatul pe care l-am dat multor tineri în ultimul timp, am avut întâlniri cu, nu o să le spun cine, pentru că au asociațiile lor, au treburile lor și nu vreau să le creez probleme. Am avut însă un schimb de idei ca între, hai să spunem așa, două generații, ei fiind generația cu 25 de ani mai tânără. Ceea ce am încercat să le spun lor și prin intermediul dumneavoastră o să le spun și altora,
este că, indiferent ce își propun, că au preocupări diferite. Unii sunt frământați de un anumit tip de problematică, cu păduri, cu alții cu unitatea României, alții sunt cu clasa politică care ne fură, alții sunt cu, nu știu, mediul... Tineri! Indiferent ce îți propui, trebuie să înțelegi că ceea ce faci, trebuie să o faci cu gândul că tu slujești, îți servești comunitatea căreia aparții și să nu uiți niciodată, de fapt, de cei care sunt în urma ta. Aici este un lucru care mie mi se pare deosebit de important și pe unii mai apropiați mi-am și permis să-i cert. Nu-i uitați pe morți. Dacă nu ai respect, dacă nu ai pietate, dacă nu ai recunoștință pentru cei care chiar au murit, nu au vorbit la televizor, chiar au murit, ca tu să fii aici, de bine de rău, pentru că dacă ea nu mureau, nici nu mai erai aici, erai o măsea stricată, aruncată. Și oricum vorbea altă limbă. Cum e butada aia care circuie, știi că dacă vorbești, știi să vorbești, mulțumește mamei tale, dacă știi să scrii profet, dacă vorbești românește, mulțumește unui soldat. Acest respect, acest cult, el trebuie avut în vedere și nu este o vorbă goală. Ritualurile sunt importante, sunt esențiale. Pentru că chiar și fiecare dintre noi, nu știu, cei care au bunici care au murit, ei aparent nu sunt între noi, ei stau adormiți, sunt mutați la Domnul. Dar ei sunt vii în noi. Ce, nu ținem seama de rugămințile lor? Că-s bunicii noștri. Dacă bunicul care a murit m-a rugat, Domnule, uite, ai și tu grijă, fă lucrul ăla, că noi putea. Chiar dacă el nu e în viață, nu mă duc să fac lucrul ăsta? Păi nu trebuie să ținem cont de dorințele și gândurile generațiilor și generațiilor și generațiilor de bunici din urmă? Acesta este primul pas. Al doilea, foarte important, pentru care am meditat în toată viața mea. Non-violență și democrație. Să nu abandoneze niciodată aceste lucruri. Indiferent de cât de necăjiți sunt, uneori te apucă nervii când vezi ce porcării se întâmplă, se urcă sângele în cap, să nu li se urce sângele în cap. Non-violență. Ia exemplu. Cel mai mare exemplu pe care l-au este Mahatma Gandhi. Este un model. Și trebuie să înțeleagă că o țară, mai ales o țară într-o situație ca a noastră, o țară ocupată, pentru că readuc aminte punctul pe care l-am mai subliniat odată, să nu uite nimeni, noi suntem o țară care a pierdut războiul. Nu suntem de condamnat pentru asta, pentru că au murit... Și nemții au pierdut războiul, și japonezii, și cu toate astea astăzi sunt motoare. Un moment. Noi am pierdut războiul și am căzut sub represaliile unui anumit tip de intervenție, pe care nu l-a cunoscut nimeni. Am fost tranzacționați, practic. Nu. Dar numărul de morți după război și de deținuți politici este mai mare în România decât toate țările est-europene la un loc. Lăsați-i pe ăștia care vorbesc laudă cu Ungaria, cu Cehia, cu Polonia. Hai să fim serioși. Hai să ne numărăm. Țara aceasta a fost victima unui genocid care n-a existat doar în Rusia. Rușii au făcut asta cu propriul popor și cu ceilalți săraci pe care îi stăpâneau. Dar din toate țările astea europene, care stau de mult lăudate, că ele sunt viteze, că au scris nu știu ce manifeste, se compară represiunea pe care noi am suferit-o, pentru că așa s-a întâmplat și am pierdut războiul și am fost dați sub o cârmuire pe care am avut-o, care nu era a noastră, nu era generată de noi. Dumneavoastră crede că comuniștii rezistau în România mai mult de 4-5 minute cât să fugă pe ușă? Am avut 20 de ani de război în munți. Să-mi arate mie cineva în Europa asta grozavă, care a luptat 20 de ani cu arma în mână. 20 de ani, domnule, nu e glumă. Sute de mii de morți. Milioane de deținuți și de deportați. Astea sunt realități. Trebuie să le înțelegem. Am pierdut războiul. Trebuie să acceptăm o ordine geopolitică. Și să o acceptăm cu înțelepciune. Să nu ne încordăm mușchii aiurea cum fac unii care, domnule, noi cu rușii, cu... Stai puțin. Păi frate, bagă-ți mințile în cap. Puterile care au câștigat război au o logică a lor. Sunt puteri mari. Noi fiind o țară mică, că dacă eram în Evul Mediu, nu pierdeam războiul.
Așa cum am reușit și am rezistat în fața Imperiului Otoman. Am făcut niște armistiții favorabile, capitulațiile către în alta poartă. Păi Imperiul Otoman, care ocupase 3 continente, în România, știți că, conform tratatelor, cu amărâții ăștia de mici voievozi locali de aici, n-aveau voie să aibă proprietăți și n-aveau voie să aibă moschei. Adică n-aveau voie să intervină în ordinea teritorială, în proprietatea materială asupra pământului, principala sursă economică a unei țări în vremea aia, și în zona spirituală. Dar erau Imperiul Mondial, da? Pentru că nu erau arme de foc. O țară mică în condițiile tehnologiei războiului, sigur că ne-au năpădit, ne-au nimicit. Nu trebuie să le fie rușine. Cum pițigăie unii speriați pe acolo, că noi nu suntem un popor de o vitejie incredibilă, care a luptat senzațional. Și faptul că există este un miracol și o enigmă, cum scria Gheorghe Brătianu. Nu cum scriu niște amatori de 2 lei, care sunt profesori universitari și scriu porcării despre istoria românilor. Și ei pot să o scrie, că e libertate, pot să scrie orice. Dramatic e că unii citesc. Și mai dramatic e că unii citează. Sau cred. Dom'le, poate să creadă, dar asta înseamnă că ești prost. Mă iertați. Și oricum, needucat și nealfabetizat, că nu înțelegi nimic. Cine te alfabetizează? Școala sau familia? În primul rând, familia. În al doilea rând, școala. Și în al treilea rând, biserica. Din păcate, nu le-a fost ușor oamenilor în țara asta. Trebuie să înțelegem acest lucru. Nu în toate familiile au trăit vremuri cumplite. Nu trebuie să ne învinuim părinții că n-au reușit să ne creeze așa o viață cum am fi vrut. Bucata aia de pâine care ne-o dădea bunica mea, pâine neagră, cu ceai, face mai mult decât tot ce dea oricine pe pământ. Că o dădea cu drag, cu dragoste. Și mai dădea și învățătură. Cât să știa ea? Învățătură însă din inimă. Trebuie să înțelegem aceste lucruri. Și acești tineri, sunt convins, este noi aveam o genă străveche, puternică. Sunt convins că va învinge. Am încredere în ei. Și după 25 de ani credeți Și după 50 de ani, și după 100 de ani, și după 300 de ani, eu să am încredere că acest popor rămâne și va fi aici și va fi stăpân aici. Dar cum are șansa să-și aleagă tot felul de loseri? Se întâmplă, dom'le, asta este. 10 de ani? Ce înseamnă 10 de ani? La scara istoriei puțin. Da, asta este. Au greșit. Ei, și ce? I-au păcălit unii. Pentru asta nu va păcăli nimeni niciodată? M-a păcălit de multe ori, Păi dar, da, și atunci... dar pe noi ne tot păcălesc, domnule Munteanu. Dom'le, ne păcălesc. Să încetăm cu văicăreala și să ne apucăm de treabă. Pe dumneavoastră, Da. în 90. Așa. Atunci Ce? au avut forța televiziunii și a ce au făcut? manipulării. Și ce au făcut? Au păcălit. Pe cine? Ce am vrut noi, aia s-a făcut. Îmi pare foarte rău. Noi am câștigat. Noi nu suntem victime. Așa ziceți? Absolut. Dar Ce am dorit vinovații noi? de atunci? Că nu s-a făcut atât de repede. Asta e altă discuție. S-a făcut în 25 Dar de ani. nu suntem în CSI, domnul Rareș Bogdan. Asta e partea pozitivă. Și ce mai vreți mai mult? Să vă facem un guvern studențesc să salvăm economia? Nu știu, un L-ați guvern de avut pe oameni Petre care să Roman. iubească România asta. L-ați avut pe Petre Roman. A fost dat afară Angel Rugină, Constantin Cojocaru. A fost pus domnul Roman să facă reformă economică. Asta e. Ghinion. Din fericire s-a traversat perioada asta. Cu ce s-a întâmplat, se va reface țara asta. Se va reface? Se va reface țara asta pentru că poporul ăsta nu o să piară. Are vitalitate, are energie. Cu actuala clasă politică, domnule Munteanu? O să se schimbe. O să fie dată deoparte, pentru că dacă nu o să o facă ei, și eu încă am speranța, pentru că știu că în partide politice, în instituții, sunt oameni, să știți, serioși, care își pun aceste probleme și se străduiesc. Dacă dânsii nu vor reuși să-și facă curățenie în partidele lor, să arunce afară odată pietroaiele aia de moară pe care le țin acolo de atâta mari de vreme, și nu trec la o operațiune de reorganizare serioasă și de europenizare, o să-i măture poporul. Uite așa. Dar sunt sigur de asta. Dar cred că vor avea grijă să pună ei pe treabă. Am speranța asta că e cea mai bună soluție. Să facă partidele. Au avut inspirația cu un candidat care a câștigat, care nu venea din sistemul politic. Nu, deci victoria candidatului nu are foarte mare legătură cu partidele.
Cu ce are legătură? Are legătură cu anumite instituții ale acestui stat care cred eu că au înțeles în sfârșit că trebuie să se schimbe ceva în țara asta. Adică partidele au avut un rol minor? Nu. Partidele, că și ele sunt populate cu oameni, au înțeles că dacă nu fac ceva, chiar o să fie măturați. Pentru că să știți că dacă nu ieșea președinte, PNL-ul era acum un soi de ăla de pe vremuri, cum se chema? Lui Ștefan Cazimir. Știți? Asta rămâneau ei. Ei dispăreau, ce să mai fie? Nu, i-a salvat. I-a salvat această victorie indirect. Dar cum arăta le-a dat o România? șansă. Le-a dat o șansă să se reformeze. Păi nu parcă se reformează? Cum Nu, dom'le, dacă nu o să reformeze, o să cadă rău de tot. Da, v-ați gândit Și o să vină alte partide. Vă gândeați cum arată România în aceste 6 luni? Că sunt 6 luni în curând, vineri, cu Victor Ponta președinte? Cred că se rezolva și asta. Cum? Păi, dom'le, Victor Ponta și cu partidul său, deci în primul că partidul în momentul în care Ponta ar fi ajuns președinte, n-ar mai fi fost al lui Victor Ponta. Probabil că domnul Ponta își imaginează că acum e partidul lui, dar se înșeală. Că nu e al lui. Eu nu cred că domnul Ponta are, nu știu, nici 1% din autoritatea pe care o avea guru domniei sale, domnul Iliescu. Dânsul domnul Iliescu chiar avea niște pârghiuțe bine așezate în timp, construite, ca dovadă că și acum este președinte de onoare. Vorbiți cu admirație de dușmanul de atunci. Dom'le, eu vorbesc cu admirație, Asta tehnic. E o chestiune tehnic, de a se respecta oponentul. Faptul că, tehnic, dacă văd doi boxeri în ring și ăla e mai puternic, asta e situația acum. Că nu sunt de acord cu aproape nimic din ceea ce a făcut politic și pentru administrativ, asta e altă discuție. Dar strict tehnic, ca bătăuși, pentru că știți că noi avem în România bătăuși politici, noi nu avem luptători politici. Avem bătăuși, din păcate. Că a fi luptător este... Cotonogare, adică? Bătăuși, dom'le, bătăuși de stradă de ăștia care mușcă și fug, dau, pac, pleacă, dar nu. Luptătorul este un om care își asumă, are o viziune, are un ideal, moare pentru el. Îi vedeți pe ăștia murind pentru ceva, pentru să moară ăștia. Ăștia mor de frică dacă ciocăre de neau, dacă dă un telefon s-au terminat atunci. Știți povestea aia cu Mark Twain, care e reală, se spune, mă rog. Și că Mark Twain se apucă într-o zi și face vreo 10 telegrame, care sunau așa, zice: totul a fost dat în vileag. Totul e pierdut, ceva de genul ăsta. Și a trimis la vreo 10 notabilități ale orașului. Și că a doua zi și-a făcut bagajele și au plecat din oraș. Toți! Toți! În grabă mare. Știți? Adică, un luptător este un om care, chiar când comite anumite lucruri, și le asumă. Da, a făcut o prostie, a greșit. Luptă. Ăștia se ascund, plâng, aoleu, se dau vina unii pe alții. Și luptători sunt ăștia. Deci nu avem luptători. Eu nu cred că, din punct de vedere politic, avem prea mulți oameni care se... Poate între ei dânsii sunt unii care se, mă rog, fac câte ceva, dar așa la nivel de top, hai să fim serioși. Care sunt luptătorii? Domnul Constantinescu? Care plângea când a venit sistemul? Ați avut încredere în Emil Constantinescu? Nici o secundă. De ce? Îl știați din piață. Pentru că știam. V-a deschis ce să deschide? balconul. Atât nu am mai discutat asta. Lăsați copilăria cu Deci nu v-a deschis balconul. Ce să caute? Dar asta credeți că... Noi, v-am zis atunci, noi luptam cu guvernul și ceream voie la rectorat. Haideți, ce să facă cu Deci nu v-a deschis balconul, domnul Constantinescu. Domnul a încercat ceva, eu am înțeles, s-a făcut o gândire, mă rog. Dar în politică și în orice formă organizată, și economică, și în societatea civilă, și în orice vrei, esențial este să știi să aduni oamenii și să promovezi oamenii care trebuie. Dacă Mihai Viteazu își făcea armată cu Gigi 2 lei și Niță cu tare, pofta ce-a poftit rămânea așa, scria o poezioară că a avut o poftă. Trebuie să-ți alegi oamenii potriviți. Păi, ia uitați-vă pe cine a ales Constantin. Te apucați pe mine, mai sunt acum care mai apar, care încearcă clanț. Hai să fim serioși. N-a fost făcut pentru asta. Dânsul a avut un rol pozitiv. A avut un rol pozitiv în condițiile nenorocite, s-a comportat cu demnitate măcar, n-a fost un președinte de care să-ți fie rușine ca om. Nu. Eu îi reproșez, acum poate sunt răutăcios și îi cer scuze dacă cumva am fost prea... Pentru că avea nevoie România de altceva în 96.
Avea nevoie din 92. Eu le reproșez zăulor la care l-au scos pe domnul Rațiu și n-a mai candidat în 92. La 2 voturi din Consiliul Convenției. Da, la 2 voturi. Avea altă șansă în fața... Rațiu câștiga în 92. Haideți, Rațiu? Păi spulbera în 92. Vă aduceți aminte în 91 când au venit minerii cu domn Pedro să facă gălăgie pe acolo? Domn Pedro. Da. Vă aduceți aminte ce scandal mediatic a fost? Da. Cine a apărut la tribuna Parlamentului ca un părinte al patriei, copiii mei, feții mei, vitejii mei? Domnul Rațiu. Păi în momentul ăla a iubit toată țara, domnule. A rezolvat problema. Toate atacurile împotriva dânsului s-au răsturnat. Și s-au speriat ăștia. Și au zis, băi, ce ne facem dacă vine Rațiu? Că să ne dă afară. Ăsta nu umblă cu un vis sistemul. Bătrânul aduna repede câțiva procurori, câțiva generali, i-a arestat pe aia, îi vedea afară și punea niște conducători ca lumea. Cum vi s-a părut Rațiu în discuțiile pe care le-ați avut? Dom'le, Era un democrat autentic? Era un democrat autentic, sigur. Faptul că totuși a stat prea mult în Anglia, s-a reacomodat greu, ca să spun așa, cu Hamainalâcu de pe aici, dar era un om integru. În politică, integritatea. Nu, dacă aveți vreo problemă să analizați orice, în societatea civilă, în politică, căutați la bani, domnule. De unde au banii? La Rațiu se știa de unde are bani. E clar. Nu, dar de unde au banii? Cine le-a dat granturi? Cine le-a dat bugete? Cine a angajat în tot felul de poziții? Cine le-a dat lefuri? Cine le-a dat câte 6 lefuri? Că lumea nu știe. Spune, am salariu de 1400 de lei sau de 2400. Ce vorbești, frate? Dar hai să vedem la câte consilii de administrație, la câte comisii de educație, la câte nu știu ce, și adună grup. Dar altfel, dom'le, noi suntem săraci, suntem modești. Ce vorbiți? Ăsta nu este tot devalizarea banului public? Și n-aș fi cu nimic împotrivă ca să nu câștige atât cât câștige, să câștige dublu, să câștige triplu. Dom'le, dar să facă ceva. Păi noi dăm bugete în cultură și în educație la tot felul de ONG-uri, chipurile. Se publică tot felul de cărțulii, se fac tot felul de prostii, se fac tot felul de excursii. Și aici este zona cea mai dramatică a României. E mai dramatică decât economia. E mai dramatică decât industria, decât vânzarea petrolului. Distrugerea educațională și culturală, această nenorocire care s-a bătut pe poporul nostru este cea mai mare plagă pe care o avem, pentru că ea anulează puterile, sau încearcă să anuleze puterile sufletești. Să inducă nesiguranța, frica, teama, dezgustul. E un aparat întreg care lucrează asta. Tot felul de smiorcăiți. Doamne, nu se poate face. Noi suntem port tâmpit. Ștefan cel Mare nici nu era, Mihai Viteazu era un condotier, ăla era criminal, Antonescu, oricum i-am pus aia de fier în cap, că nu ne putem lăuda cu el, că nu e voie. Deci tot ce e în urmă e prost. Cine sunt deștepții? Bucetivorii ăștia. Zic, de aceea sunt voi pentru țara asta, mă, de steța de critici. Ați dat voi o bucată de pâine unui om vreodată? Din munca voastră a ieșit un coz de pâine, să spui, pâinea asta, ăla o mănâncă de la mine. Nu au nimic. Clevetesc. Unii dintre ei săraci o fac să luați de val. Eu îmi doresc să-și revină, să lase tâmpeniile, să revină la țara asta, că țara asta are nevoie de ei, că mulți dintre ei sunt oameni cu bună pregătire. Îmi pare rău pentru ei. Vor să fie politically corect. Că au ei 4 fundații în Occident care le mai dau câte o excursie. Dar să renunțe, frate, la excursie, să mai stai pe acasă. Știți că asta cu excursiile, apropo... Dar știi ce industrie de excursii? Aici colegii mei, încercând să vorbim, nu o să dau nume, dar într-o seară o să le arăt pe ecran. Sunt cunoscute vreo 20 de personaje din societatea civilă în care eu încerc să le aduc la televizor. Să vorbim cu ele. Ce să vă spun? Îmi spun la un moment dat colegii mei, Călina Berceanu, Mihai Moga și fetele de la Booking, Rareș, degeaba te superi, dar unul e în aeroport în Strasbourg azi, mâine la Bruxelles, poi mâine e în aeroportul din... Zine, dar cine le plătește ăștia avioanele? Cum cine? Ce Noi, fac ei? Ăștia de plătim taxe și impozite. Domnul Rareș, eu nu am luat de la statul român, cu excepția salariului ca muncitor la metrou și a bursei de merit de student, nici 5 bani. Toată viața mea, rețineți acest lucru. Nici 5 bani. Nici direct, nici indirect, prin nicio formă. Nimic. Și ca mine sunt multe, multe milioane de oameni că n-au de la statul român nimic. Și din munca noastră, ăsta așa, cum suntem noi, tâmpiți, retrograzi, poporul prost și asta, trăiesc toate haimanalele astea. De ce nu le taie, domnule, bugetele? Eu le-aș tăia în 24 de ore, n-ar mai avea niciun bani.
Ia să stați voi 6 luni de zile fără leafă, pentru că, dacă îi întrebi, iubim țara, iubim cultura, noi suntem pentru educația poporului, le aducem lumină, noi dăm lumina. Știți? Ia să dați voi lumina, uite așa pe gratis. Că să știți că Eminescu, săracul, n-a luat bani de la stat. Și nu au luat bani de la stat. Și mulți alți oameni și-au dat cu adevărat lumină. Voi murdăriți toate lucrurile astea, îi îndepărtați pe copiii ăștia, îi zăpăciți de cap, și mai vreți să mai vă și plătim. Cine îi devine pentru treaba asta? Politicienii. Ei sunt de vină pentru că i-am înțeles de ce au lucrat. E ușor, domnule, e simplu, rezolvă problema repede. Ăștia se duc prin la cancelarii, cum e citatul ăla celebru, lustruie clanțe, că la lustruitul clanțelor cred că avem vreo 1000 de indivizi care, domnule, sunt experți. Iar rezultatele acestui lustruit care sunt până la urmă? Și vă mai spun ceva. Nici măcar ăia de afară, de fapt, oamenii serioși, care acum au 70% din economia României, ei nu vor asta, domnule. Ei vor să aibă forță de muncă bună aici, care să pună osul la muncă. Vor să aibă armată, că suntem granița NATO. Păi ce armată să faci cu progenituri educate de ăștia, domnule? Păi ăștia se plâng și se închid în baie. Nu dacă începe războiul. Nu, dacă se aude un zgomot afară, îi apucă spaima. Știți că nu poți să faci o țară puternică fără bărbați și femei care sunt în stare să-și asume responsabilități, să muncească și adică unii dintre ei să se sacrifice. Nu trăiește, nici o țară nu trăiește. Nici Marea Britanie, nici Franța, nici Germania, nici, nu mai spun de America, toate țările așa trăiesc. Altfel nu ești țară. Altfel ești o colonie netrebnică de indivizi chinuiți de remușcări. Care e cea mai mare remușcare? Există. Trăiesc. Ba mai am și un nume. Și vin și te ceartă. Băi, nu ai numele ăsta, nu se poate. Nu e un nume bun. Ori aceste lucruri trebuie făcute. Dar cine a introdus? Cum cine a introdus? Cine a introdus chestiunea că dacă ești român, ești altfel și ești mai bold decât Regimul celălalt? Iliescu Roman a introdus tot în România, domnule. Ion Iliescu, cu tot respectul, este președinte la PSD, domnul Petre Roman, cu același respect, e deputat PNL. Deci, iată, două partide avem care stau cu două moațe. Dom'le, cum să-i pui pe ăștia? Dom'le, n-ai văzut ce s-a întâmplat în timpul lor? Trebuie să fii doctor în economie politică ca să-ți dai seama că ăștia au prăbușit țara. Și tu îi mai pui acolo în continuare. Eu nu spun să le faci ceva. Nu, că suntem oameni pașnici. Lasă-le să stea acasă, că oricum au case, au de toate. Au și pensii. Să ne lase, frate. Ăștia sunt vreo câteva sute. De toți. Care parazitează chestia asta și pe lângă ei mai sunt câteva mii, rude, prieteni, mă rog, știți. Asta nu e, nici măcar nu e greu. Să-i ții la distanță. Dar nu trebuie să-i faci nimic, să ducă să muncească. Deci n-au locuri de muncă. Că unii dintre ei chiar sunt pricepuți la câte ceva. Știu să scrie, să citească. Deci poate să facă ceva. Dar spuneți-mi, dintre liderii ligii asta trebuie să facă politicienii noștri și ce o să facă păi și fac acum. Dacă nu o fac acum, sunt convins că partidele se vor prăbuși și se vor petrece niște lucruri pe care nu le putem dezbate acum, că va fi complicat. Credeți că va fi complicat în următoarea perioadă? Eu încă sper, deși în ceasul nu al 12-lea, al 16-lea, ca aceste două partide să se apuce serios și să-și rezolve problemele și să asigure un echilibru politic și o perspectivă, în primul rând pentru ele însele, de dezvoltare interioară. Eu cunosc mulți oameni tineri și relativ tineri din aceste partide, oameni foarte ok. Dar nu o să-i vedeți că au nicio funcție, n-au nimic, îi ține aia deoparte. Să prindă un pic de curaj. Dar că poporul îi va urma atunci. Doar atunci îi va urma. În cazul în care nu vor face asta, vor apărea alte partide? În mod cert. Păi nu se poate altfel. Deci dacă ei nu vor înțelege să se reformeze, vor apărea alții. Și cred că chiar și partidul meu nu va fi al meu, va fi al cuiva. Partidul meu făceați referire la declarația președintelui. Dar bineînțeles, neinspirată, hai. Neinspirată declarație. Dar am înțeles ce a gândit. Dar e neinspirată. Înseamnă cred că dânsul are o problemă și dânsul nu, cred că dânsul dânsul a încercat un lucru și a avut o speranță poate prea optimistă.
că ăștia se apucă de treabă repede și rezolvă problema în interior și chiar oferă un pol pe ideile de program cu care a candidat domnul Iohannis. Bănuiesc, habar n-am. Da, așa cred. Să înțeleg că dumneavoastră considerați că Partidul Național Liberal nu-i satisface... Ce să satisfacă? Domnul Rareș Bogdan. Întreb, domnul Munteanu. Domnul Eu Rareș sunt moderator, Bogdan. sunt omul care întreabă. Dacă ar fi alt partid, ăștia ar lua 3%. Asta să vă spun eu. Dumnezeu, ar fi ca 92 când se făcuseră 3 de aia cu domnul Cerveni, săracul care era singurul mai ca lumea. Avocat. Și erau niște, Șeful mare Bazului. avocat și un om superb. Și, se prăbușesc. Oamenii încă îi mai suportă pentru că poporul... Păi fă pe ăla norocul lor că e oglinda PSD. Noi suntem un popor care știe ce înseamnă stabilitatea. Nu face din astea Mișcări cu brusce. tremure. Nu. Că și așa suntem necăjiți dacă mai zgâlțim asta, dar s-ar putea ca la un moment dat să nu se mai poată. Adică chiar să nu se mai poată. Dacă începe tăvălugul, îi spulberă așa, ca pe... Și pe unii și pe alții, și stânga și, dreapta? Absolut. PSD-ul are șanse mai mari. De ce? Pentru că știți cum a fost cu furtul în România între stânga și dreapta? În dreapta au furat puțini mult. În stânga au furat mulți puțin. Adică a fost o distribuție cât de cât mai rezonabilă. Adică s-a mai dat ceva și pe acolo, au mai luat și ăia. Ne-am rezolvat și noi problemele. În satul cu tare s-a mai făcut o chestie, s-a mai dat o bidinea. Am mai asfaltat cu găuri niște chestii. Știți? Ăștia de aici, în zona de dreapta, ăștia 10 ani de zile, s-au făcut niște acumulări așa spectaculoase pe care acum le vedem. Noi le știam că de unde n-ai bani să ia atâția acum bani. ies la lumină. Doamne, miliardari de ăștia, vreau să știți în câte generații s-au făcut miliardari în Occident? Cât trebuie să muncești, să construiești o afacere? Sigur, sunt excepții. Ai o idee, ai o invenție senzațională. Vine Bill Gates, îți face Windows-ul. Bun, dar ăștia nu că n-au făcut Windows-ul, ăștia n-au făcut un gârliș de piviță. Ce să facă ăștia? Nu au făcut nimic. Dar toți sunt bogați. De unde e bogăția? Păi e foarte simplu, domnule. Din aranjament, din afaceri cu statul. Asta e tot. Tot ce au putut genera creativ. Păi de asta e creativitate. Bun, hai să spunem, să lăsăm trecutul. Ce a fost, a fost. A fraților, bă, domn măcar de astăzi, lăsați stâmpeniile. Că o să vă caute DNA-ul 15-20 de ani. Și acum încă e bine, că e un regim pașnic. Dar ce vă faceți dacă vin două partide mai nervoase? Și bagă repede o lege mai dură așa. Și găsesc totuși în armata aia de justițiari niște procurori, niște mai nervoși. Că loc e, slavă Domnului, că ce s-a făcut? Nervozitate. Păi, E loc de nervozitate. și eu cred că în rândurile astea ale justiției sunt oameni care, să știți că la o adică pot să da cu ciocanul bine sentințele. Și nu pe nedrept. Sigur, nu o să intru eu într-o dezbatere cu alte chestiuni, cu repartiția dosarelor, nu-i treaba mea, dar vreau să spun că loc e suficient. Cred că sunteți de acord cu mine. Sunt de acord, dar mă interesează de ce după 25 de ani, de exemplu, cei pe care noi am arătat la începutul emisiunii încă n-au răspuns. La cine vă referiți? La vinovații pe la piața Universității din 13-15. Dar o să răspundă. Eu am senzația și chiar am avut niște întâlniri în acest sens cu organele îndrituite și ceva îmi spune că Se pregătesc dubele? cred că de data aceasta sunt perspective foarte serioase ca justiția să fie aplicată. Și vinovații de atunci să plătească Păi chiar asta după înseamnă să 25 fie de ani? aplicată justiția. Deci după 25 de ani să plătească vinovații. După 200 de ani. Justiția asta înseamnă fia justiția pereat mundi. Nu e vorba aici de altceva decât că poporul român are nevoie de dreptate. Și de o lecție ca să știe și alții pe viitor că până la urmă, de fapt asta e esența justiției. Are un caracter educativ. Cel mai mare educator al României, cum bine spunea bătrânul Țuțe, era Vlad Țepeș. A dat o lecție de educație, de multă vreme nu a ținut-o minte. Vorba bătrânului Țuțe, că spunea că dormeai cu punga sub cap de bani, că ți-era frică să nu o furi singur. Știi? Adică e nevoie de un pic de educație, ca să înțeleagă și autoritățile, și factorii responsabili, că oricât de mare ai fi, se face o dreptate. Sigur,
cu condiția să se dovedească în instanță că, nu vreau să-i acuz să credeți că spun eu acum cu tare, că ce știu eu și ce știm noi toți, milioane de oameni, asta e altă discuție. Dar de data aceasta, asta am vrut să spun, că am sentimentul că organele îndrituite vor face o anchetă care va duce și spre la o ăștia? propunere. Și spre ăștia? Păi sunt mai mulți. Deci nu încap pe video. Nu, poate nu toți. Poate nu toți de acolo, dar asta nu știu, chiar habar n-am. Eu vă spun mai mult decât să spun ceea ce cunosc și oricum ceea ce cunosc eu rețineți. Sunt fapte, urmează ca ancheta care e în desfășurare să stabilească cine, unde, cui a făcut, cât a dat și să propună unor instanțe soluții. Eliberarea, un buchet de flori sau altceva. Sau poate nu. Sau poate nu. S-a apropiat momentul după 25 Eu de ani? simt că am această senzație, de data asta. Nu pot să-mi asum mai mult decât un simțământ. Dar spuneți-mi, colegii dumneavoastră din Gasolență, n-ați fost Da. singur atunci. Ei, cum să fiu singur? Sute, mii de Ce oameni. fac oamenii? Dom'le, cei mai mulți dintre ei, spre cinstea lor și spre mândria mea, mândrie în sensul că am fost coleg, sunt oameni foarte serioși. Foarte puțini s-au dat în spectacol. Sunt și... în Parlament? Nu, haideți, domnule. Dar cred că mă duceam... Au fost vreo 2-3... Să lăsăm. Adică, v-am spus, acel proces de selecție făcut de propriilor colegi s-a dovedit foarte corect și foarte eficient. Oamenii... Sunt câțiva... S-a spus, nu eram... Hai să fim serioși. Am mai greșit și unii dintre ai noștri. Asta e. Au avut după aia. Dar după. În timpul perioadei 90, eu n-am să se reproșez, săracii, toți au făcut cât au putut. Unii mai mult, alții mai puțin, dar toți au fost pe o direcție, chiar oameni care după aceea au avut un traseu spectaculos în altceva, politic să spunem. Dar oamenii au trudit pentru acest ideal. Cei mai mulți dintre cei care au ajuns la o carieră, hai să spunem, într-un mediu de tip politic sau administrativ, cei mai mulți dintre ei sunt oameni foarte respectabili, de care n-am motive să fie rușine, ba chiar mă mândresc. Că știu că cu tare am fost colegi, că am și colaborat cândva. Nu mai spun alții care sunt specialiști în diverse domenii și au cariere excepționale. Foarte mulți. Câți dintre ei au plecat din țară? Doamne, e greu. Mulți. Dar v-am zis, o statistică să o fac este greu, nici nu mi-am propus. Poate odată o să o facem, dar peste tot, vă spun. Adică în multe locuri, în Europa, în America, în Asia, îi găsești pe unde nu-ți vine să crezi. M-am întâlnit cu unul pe nu știu unde. În România sunt iarăși foarte mulți. Sunt și câțiva care mai încearcă. Dar și că un lucru foarte frumos e, dom'le, nu abuzează adică de trecutul lor, nu se împăunează cu merită, sunt foarte modești. Foarte puțini sunt care mai apar. De regulă aia care apar și vorbesc, să știți că erau și ei pe acolo, dar și sunt oameni care acum sunt în dificultate. Și poate le-ar fi folosit să se laude cu asta. Sigur, pentru greșeli ulterioare, ca să zic așa. Dar o greșeală ulterioară nu-ți anulează un merit anterior. Că și unul care se duce pe front și are o faptă de vitejie și după ce 2 ani sau 5 ani după ce vine acasă fură niște bani, va fi pedepsit. Dar asta nu înseamnă că el în război n-a fost viteaz. Noi pentru asta îi prețuim. Și nu e normal să negi sau să contești realizările unor oameni pentru că după aia nu știu ce au făcut, ce nu-ți place ție, sau poate chiar ceva care într-adevăr a fost rău. Una e una, alta e alta. Sunt foarte mândru de colegii mei. Sigur, cunosc, am urmărit așa, am întâlnit cu ei, nu cu toți, că sunt foarte mulți, dar pe unde am văzut, n-am auzit lucruri rele, am zis excepții. Dar reacția care este atunci când lumea stă de vorbă, atunci când se întâlnește cu dumneavoastră? Păi, sunt colegi, e aceiași. Bine, acum s-au mai potolit, pentru că eu fiind sub campania asta, m-au tocat ăștia vreo 20 de ani, le-au spus tot felul de tâmpenii despre mine. Spuneți-mi aia cu fabric cu armele. Da, și ăsta a fost singurul lucru. Că lumea mă tot întreabă, domne, ce-i cu armele? N-am, domne, nicio afacere de genul ăsta. Și nici nu am câștigat. Cel mai neplăcut lucru pentru mine, știți care a fost? Nu că am fost acuzat că aș fi făcut nu știu ce comerț. Asta-s prostii, că
trebuie să fii naiv rău să crezi. Te-a prins bine, vedeți cum au manipulat, că au rămas... Da, nu, la unii chiar naiv. Cum să crezi asemenea gugumănie, când dacă te cauți pe Google și vezi, tipul ăsta de activitate economică este sub o lege specială și există un anumit tip de autorizare care este publică. Deci nu poți tu așa, adică eu mă duc cu Rareș Bogdan și hai să luăm două valize. Să vindem niște mitraliere. Nu mai spun că eu eram acuzat că am vândut avioane, domnule. Da, e râsul de pe lucru, avioane. Vă imaginați că eu vindeam avioane vânătoare? Cât de naiv să fii să crezi asta? Dar nu asta a fost lucru care cumva m-a întristat cel mai mult. Că asta, până la urmă, râd, fac glume. Au inoculat că eu aș fost foarte bogat. Eu sunt un om modest, să știți. Și din păcate nu am avut chiar succesul ăla. Am o existență decentă, e o firmă care, suntem un grup de oameni care cred eu că trăim decent. Nu am câștiguri de mari, dar mulți au crezut asta și unii, săra cu pațul, că vă dau un exemplu, și că l-am certat în toate felurile, că mi-a venit toată la mine și zice, domnule, să facem un turneu, să-l finanțezi tu. Zic, bă, Cristi, bă, dar cu ce să-l finanțezi? Bă, Mariane, bă, dar ești plin de bani, că uite, am citit că ești miliardar, că ți-au dat ăia bani, că nu știu ce. Zic, bă, vine la mine acasă și vezi, stau la blog, lasă-mă în pace, am 2 camere. Dar mulți au crezut. Și nu-i pot, adică nu poți fi supărat pe ei, că știu cum funcționează aparatul de propagandă. Oamenii cred. Dar e neplăcut că unii vin să-și ceară un ajutor. Ăla vrea să facă nu știu ce turnee, altul vrea nu știu ce proiect, să facă nu știu ce liceu și nu știu ce școală. Și că dă și tu, bă, și că măcar 100.000 de euro. Și tu, Doamne, știi unde să-ți dau 100.000 de euro? Că eu muncesc cu fratele meu să reparăm o casă de 8 ani de zile și nu e gata. Mai ne trebuie încă 10. Păi dacă aveam 100 de ani de zile, nu terminam pe asta? Dar oamenii, vedeți, asta e pe plan privat, e cel mai neplăcut lucru. Că nici n-ai ce să le spui. Unul s-a supărat pe mine și acum simte că acum vreo 15 ani am mașină. Mi-am luat o mașină la mâna a doua, care cred că prețul ei era vreo $3.000 sau de asta. Da, era o mașină, nu spunem marca, că nu avem voie, dar era o mașină de asta, mai care nouă ar fi costat probabil vreo 30.000, să zic. Zice, uite bă, cu ce mașină umblă asta? Firea el să fie, a dat-o Măgureanu. Dar cu Măgureanu ce e? Lămuriți-mă și pe mine. Nu, cu Măgureanu eu am acceptat atunci, într-un moment dramatic pentru România, anul 2000, când am realizat și am făcut și măsurători în sensul ăsta și se vedea foarte clar că electoratul era dominat de 2 personaje. De Iliescu, majoritar, și de domnul Vadim Tudor, care bătea spre 40% în mod real. Nu cum au spus ăștia. Bătea spre 40%. A ajuns la vot la 23-24. L-au furat, domnul Rareș Bogdan. A avut mult, au furat toți de la el. Deci era atunci la... Era pe un val. Mesajul naționalist în 2000? Păi lumea era sătulă. Păi nu fusese toate furăciunile și dezamăgirile 10 ani de zile? Era pe un val, iar Vadim fiind foarte mediatizat, pentru că el fiind... A început o carieră, l-a ajutat domnul Petre Roman, i-a dat bani, a făcut revistă, totuși. Guvernul l-a susținut în vremea aia ca să capete o prezență publică, plus că știți bine că dădea mafia, jos mafia, sus patria, foarte multă lume nemulțumită, era pe val. Deci nu mi-a zis, dar e clar că va câștiga Iliescu. Pentru că... Asta era cum să câștige Iliescu după ce 10 ani de zile v-ați luptat cu Iliescu. Nu că m-am luptat, domnule, dar 10 ani a distrus România, n-a fost guvernul lui. Ce Dumnezeu, ce a fost 10 ani? Că și al lui Constantinescu, tot Iliescu era, de fapt. Tot cu PD-ul pe acolo. Tot ei erau. Hai să fim serioși. Ce credeți că Radu Vasile a luat o decizie, Dumnezeu să-l ierte? A încercat Ciorbea pe acolo, a dat un pic din cap, l-a zburat afară instantaneu. Ce guvern aveau ei? Vai de capul lor. Au avut probleme. Aparatul i-a lucrat cum a vrut. Ori în anul 2000, în toate analizele pe care le-am făcut, a rezultat foarte clar. Vine Iliescu și suntem pierduți pentru că ăștia vor da la Istanbul, între ghilimele, totul. Cum se duceau buierea cu pungi de bani. Să-l dea jos pe Brâncoveanu. Dădea Brâncoveanu 1000 de pungi, i-a sunat pe de 3. De ce au fost ei dispus să dea atât de mult din avuția? Sigur că o parte trebuia dată. Hai să fim. Adică anumite elemente de privatizare trebuiau făcute, că e un context, poate îl discutăm o dată, partea economică, că e foarte importantă. Dar ăștia fiind atât de lipsiți de credibilitate, eu au fost dispus să dea totul, domnule. Domnule, au dat și loteria, domnule. Păi și ea este de interes strategic? Au dat Romtelecomul, frate.
Au dat tot. Petromul, au dat tot. Tot. Anumite lucruri, repet, sunt chestiuni care țin de zone strategice, cărbune, oțel, petrol, sunt alte discuții. Oprirea industriei de Dar armament. loteria chiar nu trebuiau să o dea. Adică, înțelegeți? Ori mi-am dat seama în anul 2000 că dacă nu face, și ce să fac? Și a fost inițiativa domnului Drug, săracu, care a zis, băi, ce hai să facem, că uite, poate asta și mergem pe mesaj național și turbați pe Vadim. Deci doreați de fapt să anulați din mesajul lui Vadim. Păi, eu cred că până la urmă și Vadim ar fi renunțat. Dacă se începea, dar nu s-a început. Deci, repet, nu am candidat. Asta a fost o ipoteză. Putea să-l bateți pe Iliescu atunci, în 2000? Pe Iliescu? Haideți, domnule. Adică credeți, oricât ar fi țipat ăștia de pe la GDS că să votăm rău cel mai mic, săraca doamna Condea, țineți minte că a apărut și dânsa. Și a spus să votăm cu Iliescu că e rău cel mai mic. Păi, dar între mine și Iliescu, chiar credeți că ai tu să spună că totuși eu sunt un rău mai mare decât Iliescu? Chiar în halul ăsta? Nu cred că spunea. Ce am făcut eu țării astea să fiu de rău pentru ea și să fie bun domnul Ioan Iliescu, care numai ce a condus-o vreo 8 ani de zile. Asta a fost problema. M-am adus aminte cum spunea bătrânul Țuțea, zice, domnule, zice, dragul meu, zice, în interes național poți să te faci și de râs. Te faci de râs în interes național. Ți asumă un risc. Și acum hai să fim între noi mare risc. Bun, au râs unii de mine, m-au înjurat unii, asta este. Să nu fi încercat? Nu. Eu am plecat de la ideea că... Asta... Păi nu era alta, domnule. Dacă nu interveneau zonele din sistem, că de asta aveți o poză cu... Deci de asta am mers pe formula, pentru că în ambele partide astea două, pe UNR și în PNR, adică tabără Măgureanu, erau oameni din sistem foarte serioși. Bine. Și dumneavoastră ați văzut ce face sistemul Păi nou? nu, și eu m-am gândit, Erați... dom'le, singura șansă, că dacă în acest sistem, care a făcut ce a făcut 10 ani, asta e, mă, poate totuși vor fi de acord să oprim distrugerea țării. Și poate că, zic, bă, le-am explicat, aveți nevoie totuși de un purtător de mesaj. Eu sunt dispus să fac orice, numai cu o singură condiție. Să oprim distrugerea acestei țări, să oprim înstrăinarea totală a avuției naționale, să oprim distrugerea pământului și toate blestemății pe care le-au făcut. Distrugerea sistemului educației și așa mai departe. Putem face asta, cu condiția să vreți și voi. Pentru că eu eram cu câteva asociații de tineri și toată lumea a sărit pe mine. De parcă a apărut dușmanul național, domnule. Uitați-vă de Iliescu. Făcea un scandal. Domnule, a venit Marian Munteanu, pericol public. Deci nici Vadim, nici Iliescu nu mai erau dușmani. Nu mai, domnule, eu eram. Acum, adică ăsta s-a dat cu Măgureanu. De parcă candida Măgureanu, domnule. Domnule, cât de nesimțit să fii, să faci o asemenea ticăloșie? Păi, dar urma să candideze Măgureanu și să-i fac campanie? Nu, era frică de dumneavoastră. Simplu. Nu, Așa cum le-a fost frică și în aveau 90. înțelegerile lor pe care eu le-aș fi tăiat, domnule. Că dacă ajungeam, nu mai primeau 2 lei toți bugetivorii ăștia pe nemuncă, care s-au obișnuit să trăiască bine, nefăcând nimic pe spinarea amărâților ăstora. Dar asta cu pensia, cum vi se pare, domnule? Cum? Dar ce să stai? E măruntă față ce au făcut, domnule. Păi ei sunt vinovați că ăștia au ajuns să aibă pensia de 400, de 500 de lei. Că au jucat economia națională de parcă noi am fi o țară secetoasă de pe undeva, de la un deșertul Gobi, și noi n-avem nimic. Pe până și ei au venituri mai mari. Asta este jucată din administrația economică, administrarea economică a țării, domnule. Ne întoarcem după o scurtă pauză publicitară cu Marian Munteanu, dar și, surpriză, Marian Munteanu, basarabean, poate nu știați, va fi alături de noi în dialog cu Dorin Chirtoacă, cel care se luptă să rămână Chișinău pe orbita românească, pe orbita europeană. Acolo este o luptă cruntă pentru turul 2 de scrutin. Dorin Chirtoacă are nevoie de încă 10% pentru a câștiga alegerile, dar împotriva sa și împotriva românilor de acolo, administrației românești, s-a pus un întreg aparat pro-rus, pro-Kremlin. Va fi poate cea mai dură luptă pentru Chișinău. Dorin Chirtoacă va intra alături de noi, iar apoi telespectatorii Realitatea TV vor fi în dialog cu subsemnatul. Revenind după o foarte scurtă pauză publicitară.
Am revenit la jocuri de putere, invitatul meu și al dumneavoastră, Marian Munteanu, colegii mei se chinuie, sper să reușim. Realitatea TV este preluată pe foarte multe canale, pe foarte multe rețele de televiziune prin cablu din Chișinău, din Republica Moldova. Chișinău este altceva. Chișinău a fost timp de 25 de ani altceva. Este orașul care niciodată nu a acceptat în fruntea sa un adept al Moscovei. Ar fi un semnal dezastros pentru Occident, un semnal dezastros pentru România, un semnal dezastros pentru pre-europenii de la Chișinău. Pierderea Chișinăului și câștigarea de către această Zinaida Greceanu, îmi spune domnul Marian Munteanu, de fapt rusificat numele și comportamentul. Deci e esențial ca partidele pro-europene să înțeleagă și să-l sprijine pe Dorin Chirtoacă. Nu știm dacă se va întâmpla asta sau nu. Cert este că partidul domnului Lupu a luat un mandat, Partidul Democrat, la Consiliul Local din Chișinău, iar partidul domnului Vlad Filat 2 mandate. Deci, acolo se dă o bătălie, o bătălie a sferelor de influență. Moscova, Kremlinul își dorește enorm să dea un semnal din experiența a ceea ce au fost revoluțiile oranj, au nevoie de Chișinău, așa cum Occidentul are nevoie de Chișinău. Noi vom încerca atât cât putem noi, ca jurnaliști, ca televiziune liberă, dar românească, pentru românii de oriunde s-ar afla ei, deși de peste Prut, ca și cei din Dublin, din Belfast, din Londra, din Paris, din Bergamo sau din Roma, sau din Valencia sau Madrid, că să sprijinim cu ceea ce putem noi. Sigur, seară de seară vom încerca măcar 15 minute din emisiune, 20 de minute, să-l invităm pe domnul Chirtoacă, pe susținătorii domniei sale, să se adreseze celor care ne urmăresc acolo. Este un blocaj informațional cum rar v-a fost dat să vedeți. Poate domnul Marian Munteanu vă poate explica ce se întâmpla în 90. Sau poate vă amintiți ce era în 90. Cam același lucru se întâmplă astăzi la Chișinău. De asta, fiecare ajutor pe care îl primește Dorin, astăzi nu mai contează Dorin Chirtoacă și nu trebuie privit ca simpatizat sau anumiți lideri politici din România. Nu asta contează. Contează un singur lucru. Dorin Chirtoacă este român și este pro-european și pro-București. Asta e mai important decât orice. Nu îl considerați pe Dorin Chirtoacă omul care la un moment dat s-a așezat lângă un lider politic sau altul din România. El este omul care reprezintă astăzi în Republica Moldova, Europa și România. Domnule Marian Munteanu. Vreau să vă spun că dacă Dorin Chirtoacă putea să se așeze lângă oricine, nu asta e problema. Problema cea mai gravă este că administrația de la București a ignorat aproape total chestiunea românilor de pretutindeni toți acești 25 de ani. Adică măsurile luate, tot ce s-a întâmplat, nu numai că a fost nesemnificativ, de foarte multe ori a fost contraproductiv. Nu există țară care să aibă atât de mulți oameni în teritoriile din jurul său, care să fie, atenție, autohtoni, băștinași, românii din jurul României. Nu sunt acolo, vorbesc de românii din Macedonia, Bulgaria, Serbia, Ungaria, Ucraina și așa mai departe. Toți acești oameni, ei sunt băștinași în țărilor. Și s-ar fi cuvenit ca statul român să aloce acel sprijin cultural, o asistență serioasă acestor oameni, dar din păcate, după cum probabil că cei care au urmărit activitatea asta privind românilor de pretutindeni, totul a fost o catastrofă. Păi oamenii din Republica Moldova, mulți dintre ei, poate că au și dreptate să li se făcut și lor lehamite de București. Păi li s-a făcut lehamite ăsta din România de regimul de la București. Păi ce să mai facă săracii? Adică trebuie să înțelegem că asta pe de-o parte, pe de altă parte, natura problemelor cu care se confruntă oamenii din Republica Moldova este extrem de complexă. Politicienii români nu au știut să lucreze pentru interesul românilor de acolo. Ba, voinicii de astea, că fac o chestie studențească, că vrem să ne unim cu țara, asta e ok.
Dar liderii politici mari trebuie să lucreze cu înțelepciune. Nu te-a pus să-ți încorzi tu mușchii că tu te ceri cu Rusia, te ceri cu toată lumea. Rusia este o mare putere și cu ea trebuia lucrat încă de pe vremea când era încă Uniunea Sovietică. Mihail Gorbaciov, de exemplu, a dat semne, mi-aduc aminte, în anii 90, mult mai interesante și mai favorabile pentru o eventuală desprindere reală a Republicii Moldova de sub tutela URSS-ului, URSS care, după 2 ani de zile, știți foarte bine, s-a și dezintegrat. Cum a fructificat regimul Iliescu acest moment colosal istoric? Cum? În niciun fel. Dar cum au fost fructificate momentele ulterioare? Deci noi trebuie să privim în context toată această problemă și să înțelegem ceea ce se întâmplă acolo. Sigur că suntem solidari, sunt frații noștri. Eu vă spun un singur lucru. Eu sunt convins că dacă s-ar fi lucrat inteligent, poate mulți dintre rusofoni ar fi dorit să vină, să unească cu România. Deveneau și europeni, domnule. Dacă se lucra într-un Dacă se lucra într-un mod inteligent. Atenție, inteligent. Nu să ți faci adversar, să ți faci aliat. Eu cred că Dorin Cârtoaca a reușit într-o anumită măsură să, pe plan local cel puțin... Da, să fie un primar al tuturor, nu doar al unor. Deci el a procedat cu mai multă înțelepciune decât mulți viteji de ăștia viteji, că ei nu sunt viteji, sunt niște prăpădiți, care dădeau declarații focoase pe la televizor. Sigur că cu toții sperăm ca el să rămână primarul Chișinăului. Cred că are prima șansă, în continuare. Dar dincolo de acest moment electoral, dincolo de ce s-a întâmplat în celelalte orașe, este una din numeroasele sarcini de care clasa noastră politică nu a știut să o onoreze. Nu s-a achitat cum se cuvine de problema asta. Din toate punctele de vedere. Pentru vedeți, domnule, că nu avem nici măcar, ce să vă spun, niciun fel de rețea de sprijin reală, serios. Nu mă refer la gesturi, că nu e cazul. Reamintești ce am spus. Am pierdut războiul. Situația geopolitică este rezultatul unui acord între puterile care au câștigat războiul. În principal între Rusia, Statele Unite și Marea Britanie. Pe zona asta. Asta este. Dar când ești într-o situație ca asta, trebuie să o abordezi cu înțelepciune, cu inteligență și să știi să-ți joci cărțile. Noi nu ne-am jucat cărțile, noi le-am decartat. Care sunt cărțile care au fost jucate? Vorbe. Pentru că principalul atu pe care poți să-l ai într-o asemenea situație este să dai dovadă de seriozitate. Dumneavoastră credeți că o mare putere, cum este Rusia sau cum sunt Statele Unite, lor le plac lașii și fricoșii? Sunt puteri militare, domnule. Statele acelea sunt construite și au arhitectura lor are un caracter foarte puternic de tip militar. Națiuni mari care au purtat războaie. Și să știți că de mult mai mult respect se bucură un adversar demn și serios decât un laș care plânge. Cine erau adversarii din 90 și cine sunt astăzi? Ai românilor? Da. Domnul Iliescu și Guvernul Român. Ăștia cei mai mari adversari români. Și propria noastră slăbiciune, că asta e, până la urmă n-am reușit mai mult. N-am putut, noi ca români, să creăm o altă grupare suficient de puternică încât să preia hățurile. Nu s-a putut. Eu cred că, din cauze explicabile, adică nu e în totalitate, nu putem fi învinovățiți ca popor. Nu am reușit lucrul ăsta. Am ieșit slăbiți din comunism, slăbiciunile încă pe anumite zone au rămas active. Bun, mergem mai departe. Dar măcar de acum înainte să înțelegem că trebuie să construim, în primul rând, o altă atitudine. O altă atitudine și atitudinea în orice acțiune de tip, nu știu, public, construcție, nu știu, economică, socială, politică, se sprijină pe atitudinea pe care o ai față de tine însuți. Păi dacă tu ești un prăpădit cocoșar bolnăvicios, toată ziua te văicărești, ce o să faci? O să plângi. O să te alegi cu vaietele.
Deci trebuie să ne asumăm cu demnitate dificultățile, dar să știm să ne exploatăm potențialul pe care îl avem. Și slavă Domnului, încă îl avem. Asta cer eu și cred că cer cei mai mulți dintre români, liderilor politici, în primul rând. Așteptăm asta încă. Nu știu cât o să mai aștepte lumea, dar... Actualilor politici? Da, oricărui... De-aia sunt lideri politici. Primul să fie lideri. Să văd că iau decizii. Să văd că fac legi inteligente. Nu încurajează o birocrație monstruoasă. Vreau să n-ați văzut, domnule, ce prin toate instituțiile alea, prin primării, au niște legi de apucădurea de cap. Pentru fiecare fleacă îți trebuie 400 de hârtii, domnule. La o firmuliță amărută vii cu niște bibliorafturi de alea groase pentru nimic. Ei ci că au grijă să nu fie evaziune. Ce evaziune? Ce să mai facă la evaziune, că l-abia trăiește? Povesteam un prieten care a fost în America și a încercat să facă o chestie, nu ne-a ieșit. Și să înființeze o firmă. Și el a îngrijorat venind în România să aibă grijă de la cum e cu declarație fiscale, să nu mă prindă fiscul. Să... Și a zis că nu trebuie declarație fiscală în statul ăsta. Păi de ce? Păi ce, după ce depășiți încasări de $100.000, abia după aia vă trebuie. Adică ea te lasă să crești, când ai ajuns la un anumit nivel, ai și tu câștiguri, vine fiscul, care nu te mai iartă. Dar nu te ia să te strângă de gât de când ai ieșit tu din găoace ca un pui de la dintr-un ou și ăștia călare pe tine să-ți ia și puful ăla pe care îl ai. Deci nici nu este o gândire de genul ăsta. În schimb cu alții care vin aici cu 2 lei în buzunar, sunt foarte generoși. Ăia-ți protejați. De ce tot timpul noi avem alt comportament? Pentru că statul român actual, într-o componentă, din păcate, puternică a lui, este urmașul statului fanariot. Asta este statul român. El a fost creat de fanarioți. Statul român modern este creat de regimul fanariot, cu instituțiile sale. De astea, pe astea le ironiza Caragiale, acest tip de fanariotism, pe astea le biciuia Eminescu în proza sa politică, aceste instituții ridicole, birocratice, bugetivore, greoaie și cretine, care țin în loc un popor întreg. Ăsta este statul român. Foarte interesant și continuăm alături de noi Dorin Chirtoacă. Bună seara, domnule primar! Bună seara, bun găsit! Mă bucur să vă avem alături de noi și aș vrea să le spuneți românilor care știu mai puțin despre ce se întâmplă în acest moment la Chișinău, care a fost evoluția acestei campanii fără precedent și mai ales cum arată rezultatele și cum arată bătălia pentru turul 2. Vă mulțumesc în primul rând pentru oportunitate. Tocmai am reușit să urmăresc și eu ultimele secvențe din emisiune și înainte să vorbesc despre bătălia din turul 2, sunt de acord cu domnul Munteanu, cu care ne cunoaștem de ani de zile, de pe vremea studenției, dânsul bine mai vechi în această bătălie pentru neamul românesc de prin 90. Suntem chiar colegi, aș putea spune. Nu, bine, dânsul absolvit de mult, dar știam că venisem în facultate în 97, știam despre cum au evoluat lucrurile în primii 7-8 ani după Revoluție. Și vreau să adaug un singur lucru. Da, noi avem o problemă în perioada fanariot, avem poate probleme în codul genetic, prin ADN, rămâne să urmărim. Dar atâta timp cât la Călugăreni, de exemplu, bătăria celebră lui Mihai Viteazu să paragină totul acolo și s-a transformat într-o gunoiște și crucea ridicată de unul dintre domnitori la aproape 100 de ani după bătălie, și crucea pusă de regele Carol și după aceea restabilită de președintele Iliescu, tot acolo e numai bălării, este chiar gunoiește pe locul respectiv. Noi nu avem cum să ne... Dacă nu ne cinstim nici cei mai mari voievodi ai noștri, să știți că avem probleme grave. Dar asta e un alt subiect. În ceea ce privește Chișinăul, avem un vot conștient. Mă bucur pentru faptul că locuitorii Chișinăului au apreciat ceea ce am muncit și am făcut timp de 8 ani. Respectiv, acum ne confruntăm în turul 2 cu cei care sunt emisarii sau trimiși Moscovei aici la Chișinău. Deci, practic, este o bătălie astăzi între cei care spun pro-Kremlin și pro-Bruxelles, pro-Occident, pro-București. Până la urmă, din păcate, la asta se va reduce în mare parte votul, pentru că avem cetățeni în Chișinău, în Republica Moldova, care, deși au buletin de Republica Moldova în buzunar, conștiința lor este la Kremlin. Și ei chiar urăsc ceea ce facem noi aici
și ne urât pentru faptul că suntem pro-europeni, pentru faptul că ținem la neamul nostru, la istoria noastră. Ei ar prefera să sărbătorim ziua Moscovei, ziua Rusiei în piața Marinei Naționale, fără să avem vreodată dreptul ca noi să putem sărbători la Moscova vreodată oricare sărbătoare a noastră. Deci lucrurile merg de sus în jos, de la fratele mai mare la fratele mai mic și îi deranjează atunci când reușim. De aceea sunt consolidați și merg masiv la vot pentru a susține candidatul pro-Kremlin, deși ei vor încerca să atenueze discuția pe partea geopolitică și vor încerca să meargă pe discuțiile legate de proiectele pentru Chișinău. Pe de o parte este firesc, dar e un paravan în spatele căruia s-a ascund. Noi avem proiecte pentru Chișinău pe care le-am prezentat, le prezentăm și care reprezintă atuul nostru pentru turul 2. Domnule Chirtoacă, pe ce voturi vă bazați în turul 2? De unde mai puteți să aduceți voturi pentru a ajunge la 50% plus 1? Credeți că prezența la vot va crește, va sări de 50% în turul 2? Ce puteți face pentru ca această prezență să crească cu votanți care să fie din bazinul dumneavoastră? Cum vor vota celelalte partide care au scos scoruri mici, extrem de mici, la aceste alegeri, cu un reprezentant în Consiliul Municipal, respectiv 2 reprezentanți? Ați avut discuții cu aceștia? Tradițional, în turul 2 de scrutin la Chișinău, participă mai mulți cetățeni. Asta deja se întâmplă pe constant pe parcursul ultimilor 15 ani. Care pe care, aceasta va fi bătălia în turul 2. Poate deja mai puțin pe baza programelor, pe baza echipei, pe baza partidului, pe baza proiectelor și așa mai departe. Strict care pe care. Noi pe ei sau ei pe noi. E o chestiune de ambiție, o chestiune de orgoliu. Și din acest punct de vedere, evident, noi vom încerca să-i mobilizăm în primul rând pe aceia care ne-au votat, care au exprimat un vot conștient pentru Partidul Liberal și pentru mine personal, după 8 ani de mandat în condiții foarte grele. Apoi pe aceia care au votat candidații pro-europeni, de centru-dreapta, centru-stânga, dar pro-europeni și sunt 4-5 la număr. În sumat, ei au peste 15% din voturi. Mai sunt și aceia care sunt pro-europeni, dar au stat acasă în turul întâi de scrutin, fiind dezamăgiți de partidele discreditate deja complet, de Partidul Liberal Democrat și Democrat, în urma scandalului cu miliardul furat și cu celelalte lucruri care s-au întâmplat la locul lor în guvernarea noastră pro-europeană, un fel de anul 2000-2004 sau perioada 2000-2004 din România. Cu corupție, cu justiție controlată, cu toate astea. Acestea sunt alegătorii pe care putem miza. Și vom munci, de asemenea, să mobilizăm la vot tineretul, care fiind dezamăgit după nedreptatea de la 7 aprilie încoace, pentru că ei au adus guvernarea europeană, pro-europeană la Chișinău, însă după aceea au fost pagecoriți de guvernanți. Și de asta sunt destul de dezamăgiți. Domnule Chirtoacă, ați obținut în primul tur 37,5. Practic mai aveți nevoie de 12,5% pentru a ajunge primar. Candidații de dreapta, respectiv de stânga, dar pro-europene, au obținut undeva între 13 și 15%. Deci, practic, dacă va fi o mobilizare, votanții dumneavoastră împreună cu aceștia se vor întrepta spre dumneavoastră și spre Europa și nu spre Asia și spre Kremlin, câștigați alegerile. De ce vă este teamă, totuși? De Dumnezeu. Întotdeauna este nevoie să acționăm cu toate forțele. Pentru că și ceilalți se vor mobiliza. Simpla matematică nu ajută și nici aranjamentele sau diferite, înțelegeri până și oculte care se pot face. Oamenii trebuie convinși, oamenii trebuie să aibă încredere, oamenii trebuie să aibă speranță și atunci ei vor ieși la vot. Se vor mobiliza pentru turul 2 de ambele părți. Este important ca noi să reușim o mobilizare mai bună. Situația noastră este mai bună față de anul 2011. În anul 2011, în turul 2, tot cu candidatul comuniștilor sau socialiștilor din se schimbă denumirile, conținutul rămâne același, tot roșu și Kremlin. Respectiv, atunci ei erau pe poziția întâi, după turul întâi de scrutin, ei aveau majoritate în Consiliul Municipal și cu toate acestea am avut o mobilizare foarte bună la Chișinău și am câștigat la o diferență din strâns 0, și ceva la sută, 3.000 de voturi. Însă, până la urmă, a contat fiecare vot și a contat mobilizarea. Acum suntem într-o situație mai bună, vom avea majoritate democratică în Consiliul Municipal, ei au rămas în urmă, de asemenea, după turul întâi, ei sunt pe poziția a doua, deși masiv am avut în Republică un vot de protest împotriva actualei guvernări. Și
Și aici ei au fost opriți la Chișinău. În schimb, față de anii precedenți în care dumneavoastră ați câștigat alegerile, în acest moment situația geopolitică este cu totul alta. În acest moment miza Kremlinului pentru câștigarea orașului Chișinău este una vitală și probabil și forța pe care o vor angrena va fi una cu mult mai mare decât în urmă cu 8 ani, respectiv cu 4 ani de zile. Întrebarea este dacă oamenii, votanții dumneavoastră, veniți într-un număr mare, spun eu, în primul tur de scrutin și mă bucur asta, vor înțelege și se vor prezenta la vot în turul 2. Într-un număr și mai mare pentru a suplini această forță, acest tăvălug venit dinspre Kremlin. Nu este primul tăvălug. Nu este pentru prima dată când trebuie să facem față acestei situații. Sunt convins că acei alegători, acei cetățeni care au ieșit la vot pe 14, m-au susținut atât pe mine, cât și pe colegii din partidele pro-europene, despre care spuneați că în sumat au peste 15% sau circa 15%. Toți aceștia vor fi din nou la vot pe data de 28. Să nu uităm, ziua de 28 este o zi simbolică în istoria noastră. Este ziua ocupației sovietice, 28 iunie 1940. Anul acesta avem șansa ca ziua ocupației să se transforme în ziua bucuriei și în ziua victoriei pentru democrație și pentru un viitor european al Chișinăului și al Moldovei. Pentru că în funcție de cum va fi rezultatul în Chișinău, așa va fi soarta și istoria Moldovei de acum încolo pentru următorii 10-20 de ani sau cine știe, ne papă și ne trec ăștia ca și pe Crimea, ca și Donetsk și Lugansk, imediat în componența Uniunii Euroasiatice. De aceea, funcție de rezultatul din Chișinău, vom vedea ce va fi la următoarele alegeri parlamentare. Și din acest punct de vedere sunt convins, vom avea mobilizare la Chișinău pentru democrație, pentru un viitor european, pentru stat de drept, pentru lege, pentru prosperitate la urmă urmei, pentru o viață demnă pentru fiecare. Asta oferă Europa, asta promovăm noi la Chișinău, avem și rezultate. Din Rusia vine doar corupția, vine injustiția, vine teroarea, vine războiul, vine instabilitatea, vin toate relele care s-au bătut asupra Europei de sute de ani. Da, domnul Maria Munteanu are o întrebare pentru dumneavoastră și apoi o promisiune din partea mea și a Realității TV. Mai mult decât o întrebare, vreau să-l încredințez pe domnul Chirtoacă și din experiența mea, din contactele cu cei din Chișinău, el este un om respectat, este un om admirat, a făcut ca primar, dincolo de opțiunile și de viziunea sa politică pro-europeană, a făcut lucruri foarte bune în orașul Chișinău pentru oameni. Am convingerea că basarabenii noștri din Chișinău îl vor vota și va fi în continuare primar și tot ce îmi doresc, îi doresc succes atât la aceste alegeri, cât mai ales în întreaga activitate viitoare, pentru că noi, basarabenii, avem încredere în el. Da, frumos. Mulțumesc foarte mult, Marian. Domnule Chirtoacă, eu vă... ce ați început în 89 la universitate. Domnule Chirtoacă, noi, cei de la Realitatea TV, în următoarele zile, vă vom invita telefonic la Jocuri de Putere, la Realitatea, pentru a transmite mesajele dumneavoastră. Vom fi cu ochii pe ce se întâmplă acolo și vă promit, săptămâna viitoare, într-una dintre seri, atunci când nu aveți un meeting de susținere sau o prezență la o altă televiziune, va fi plăcerea mea să-mi acordați un interviu pe care să-l luăm live. Mă voi deplasa cu o echipă Realitatea TV la Chișinău, pentru ca de acolo să transmitem românilor din țară, din străinătate, care pot să ajungă să voteze în duminica din 28 la Chișinău, dar și celor de acolo care pot urmări programele Realitatea TV sau a celor care preiau Realitatea TV în Moldova, un interviu timp de 2 ore cu Dorin Chirtoacă la Jocuri de Putere, unul dintre primele 3 talk show-uri politice ale României și cu siguranță între primele 2 dintre televiziunile de știri și primul de la Realitatea TV. De săptămâna viitoare vom lua legătura chiar mâine cu stafful dumneavoastră și în funcție de programul dumneavoastră va face mare plăcere să vin pentru un interviu de la ora 21, ora Bucureștiului și a Chișinăului, transmis live de la dumneavoastră din Chișinău pentru toți românii. Vă mulțumesc de suflet, domnul Bogdan, dar așa, cu titlul de glumă cel puțin, să nu se sperie cumva politicienii din România, că sunt totuși primari după 2 mandate, urmează al 3-lea
și să nu se interpreteze că intră în competiție și peste tot și nu este cum să mai poți și câștiga ceva competiții și în țară. Ne vom vedea săptămâna viitoare la Chișinău, domnule Chirtoacă. Va fi plăcerea mea să vă iau un interviu acolo, acasă. Iar pentru telespectatorii Realitatea, cred că va fi o mare plăcere să vă poată urmări în direct. Până atunci, în schimb, vom intra alături de dumneavoastră prin telefon la toate talk show-urile noastre, Jocuri de Putere și nu numai, pentru că sunt foarte mulți oameni care urmăresc aceste programe și în Republica Moldova și mulți oameni care sunt aici și care poate vor fi sprijiniți de noi și ajutați de noi să înțeleagă că în duminica de 28 trebuie să fie acasă la Chișinău pentru a vota pentru un parcurs european al Moldovei și al Chișinăului. Mult succes, domnule Chirtoacă, și numai bine! Mulțumesc! Doamne ajută! Domnule Marian Munteanu, întrebări peste întrebări. Spuneți-mi, nu vă faceți partid? Am glumit împreună în pauza trecută. Eu am un partid. Care e partidul? Cel mai mare. Partidul Românilor. Partidul Românilor. Sunt membru în acest partid și mă mândresc cu asta. Partidul Românilor de bună credință. Nu, al românilor. Dar al românilor care au drag de țara lor. Aici fac parte și eu, să știți. Cred că suntem toți în partidul ăsta. Unii, nu toți, că dacă am fi toți ar fi mult mai bine. Ai noștri. Vin și ceilalți, mai au mici probleme, dar vin. Suntem mulți, domnul Radu Bogdan. Să vă audă Dumnezeu. Ne certăm între noi, avem... Așa-s românii, să știți, sunt firi, un popor cu personalitate, poate cu prea multă. Avem prea multe, cum să spun eu, avem tendința de a ne impune punctul de vedere, de a... Uneori sunt deveniți și cârcotași, dar cei mai mulți dintre noi, imensa majoritate, ne iubim părinții, ne iubim bunicii, ne iubim străbunicii, ne iubim pământul ăsta, chiar dacă uneori suntem goniți de aici, dar tot îl iubim. Se vede asta peste tot. Există această dragoste și ea este dominantă. Și toți nefericiții care, din greșeală, din rea intenție, nu știu cum au făcut, au încercat să ne îndepărteze, au pierit ei, s-a ales praful, nimeni nu mai știe cum îi cheamă și cine sunt și noi am rămas. Pentru că e un lucru foarte important. Oamenii aceștia trebuie să știe care este cea mai mare pedeapsă pe care o dă poporul român. Și care este? Poporul român, să știți că pedepsește în multe feluri, dar de pedepsele pe care el le aplică e una cumplită. Uitarea. Cu acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc foarte mult pentru această seară și pentru prezența dumneavoastră alături de telespectatorii noștri. Le mulțumesc și vă mulțumesc dumneavoastră și vă urez tuturor. Nu vă retrageți din nou la căsuța de la poalele munților, pentru că poate e mai mare nevoie decât oricând în ultimii 25 de ani de prezența noastră în spațiu public. Eu nu m-am retras niciodată, am încercat să fiu de folos, sunt și acum, nu neapărat trebuie să ne bazăm pe intervenții publice, să zic că se fac și multe lucruri care nu se văd atât de pregnant și cred că suntem mulți români aceia, suntem milioane, care facem foarte multe lucruri fără să ne vedem toți la televizor. Că n-ați avea loc. Puteți da vreo 5 milioane de români așa la televizor? Uite, încercăm să dăm o parte, iar pe cei care nu reușim pentru următoarea oră, le promit că mâine de la ora 22:30, după emisiunea cu jurnaliștii de investigații, în care continuăm dezbaterea dosarelor, vom intra în direct. Dar următoarea oră va aparține, dragi telespectatori, și acum la cererea expresă a publicului. Foarte mulți oameni solicită din nou melodia. Haideți să vedem melodia Victore și după asta intrăm în direct cu telespectatorii noștri. Mulțumesc mult, domnule Marian Munteanu. Și eu vă mulțumesc, sănătate și Doamne ajută! Doamne ajută!